Poți să crezi orice ai vrea, să zici că e vina mea. Tu nu ai înțeles nimic din noi. Uite-mă, nu mă uita, spune-le că e vina mea. Cum te-am lăsat eu rătăcit în ploi? Aparent, ăsta e doar un final, dar de fapt e unde eu încep. Visele mele din noapte dimineața nu-mi dau drumul. Caut o să-mi arate cine sunt pe dinăuntru. Tu crezi că le știi pe toate, ia să nu mai bați la ușă. Am să zbor tot mai departe, să fac focul din cenușă. Crede-mă, nu-mi pare rău că te-am aruncat din inimă. Să mă schimbi ai încercat, dar nu sunt cum ai sperat. Eu îmi scriu povestea singură. Aparent, ăsta e doar un final, dar de fapt e unde eu încep. Visele să fac focul din cenușă. Să fac focul din cenușă. Focul din cenușă. Zilele de nopți o să luăm tot norul ca și-n alte dăți. Focul din cenușă, zilele din nopți. Sper să-mi duci dorul până nu mai poți. Visele mele din noapte dimineața nu-mi dau drumul. Caut să-mi arate cine sunt pe dinăuntru. Tu crezi că le știi pe toate, ia să nu-mi mai bați la ușă. Am să zbor tot mai departe, să fac focul din cenușă. Să fac focul din cenușă. Să fac focul din cenușă. So beautiful. I loved so much about that. I loved the dancing that it was showing and the fencing was interesting. You don't usually see fencing in music videos. It's kind of different. And her voice, as always, absolutely wonderful. Love hearing her sing in Romanian. It's just beautiful. The crystal freckles reminded me of a few years back when Roxanne was doing some songs around the time of when she did the song Colors and the other songs from that sort of time frame. Cherry Red was one of those songs. Anyway, it reminded me a little bit of that visually.
So I wonder if this marks kind of like a return to that earlier style before she kind of started being more dance sort of, because this seems a lot more pop than it is dance, and it's still very emotional. I just love it.